Din analizele făcute de Klaus Iohannis, vârful de trafic se înregistrează dimineața când șoferii se îndreaptă spre școli sau spre serviciu. Traficul este mult mai fluent. Funcționează excepțional 23 de ore din 24. În restul de 45 de minute funcționează bine, dar se circulă, cum se spune, bară la bară, iar în restul de 15 minute se circulă foarte greu, fiindcă toată lumea vrea să-și ducă copilul la școală între 8 și 10 și 8 fără un minut. Și atunci se blochează, cum, de exemplu, astăzi a și plouat, toți au ieșit la 8 fără un sfert și s-a circulat încet. Totuși, traficul nu s-a blocat. Pentru a avea un trafic fluent în oraș, șoferii sunt nevoiți să folosească rute ocolitoare pentru a ajunge la destinație. Faptul că nu se poate lua colțul imediat stânga, așa cum își doresc mulți, fiindcă așa s-a făcut până acum, ci trebuie să înconjori un pic blocul, sigur, e nevoie de un timp de acomodare. Primarul a anunțat că pe strada Andrei Șaguna, pe banda de pe partea cu clădirea prefecturii, se vor amenaja locuri de parcare, o pistă de biciclete și noile stații Tursib.